v-am găsit cu primul episod de skill de pe acest canal. De data asta suntem alături de Ciprian. Bună! Și facem weapon cars, după cum vedeți. Pentru că de azi mi l-am pus și eu și am dat scaunul pe jos. Și, bă, Ciprian, tu nu vezi că încep să-mi vocea ca geleu? De cine-i geleu? Aia caut acum pe YouTube. Scrie cu G. Da, G-L-E-U, geleu. Și control și Da, space. cine-i bă ăsta? Are 6.000 și ceva de abonați. Da. Cine-i bă ăsta? Nu ai voce asemănătoare ca lui. Mai cam deloc. Pe bune? Da. Ai, Tu ai frate, mai subțire. ai, frate, fii serios. Sunt serios. Nu, eu mă refer la faza cu săsâit, tu nu vezi că el e săsâit? Sau așa Nu, mi se, nu. sau așa mi se pare. Se pare. Ăla, lasă-o tol, mă! Aici. Fuck. Am dat un copil. Bă, și când intri în joc, se aude așa ca o tastatură Razer, că te pune să-ți alegi numele. Se aude așa ca o tastatură Razer, știi? Operation in progress. Carry out the mission. I-am dat restart pentru că... Ia o să încercăm să facem weapon care să doar cu pistole de data asta. Dacă dai headshot nu poți să-i omori pe ăștia din prima. Am mort. Am dat. Da, bă, uite, vă mai ajung și pe acolo. Ah. Mort. Hai de unde mai e unul? Ok. Trebuie să depășesc 50 de secunde, haide. Nu cred că-l fac. Nu fac, zic și eu. Mort. Mort. Pierdui doar 10 puncte. Să am grijă că și un copil. Bine, ai un... Stai, că la fix. Da, și luai minus 10, ok. Quit sau restart, nu știu că nu făcui mai mult. De ba da. Cipriane, tu mai ești? Da. Holy fuck, acum o să mă dea pe un full screen ca să-mi aleg match-ul. Și o să mă bat la un match să joc pe aici, pe skill. Și dacă vă place, nu uitați să lăsați un like. Putem stați să văd dacă îmi filmează OBS. Ok, îmi filmează foarte bine. Ok, intrăm într-un match. Free for all. Team Deathmatch, frate. Hai, ok, ne bagă. Ok, se vede bine. Bun. Start, sincer.
I'm ready. Ok, gata, m-a dat înapoi pe full screen. Bă, Cipriane, Ce? bunica mea o să-mi dea 100 de lei și ghiși ce o să fac cu ei. Ce? Nu o să-i cheltuiesc pe KFC, o să-mi cumpăr un microfon. Mhm. Da, pe bune. Da. 60 de lei de pe PC Garaj, nu e mult. Și mai rămâne și mai rămâne și de niște KFC. Connecting. Sincer, jocul e destul de fain, dar păcat că nu jucați. Stai așa cum... Ok. Ce armă! Mort. Îmi place că în acest joc îți arată și timpul când, nu știu cum să zic eu. Am ăla nu-i mort. Nu, nu-i mort, e viu. Și nu-i prea bine. Pick up weapon. Famas. Jocul ăsta e mai mult ca CSGO, dar nici chiar așa. Probabil cu mai multă grafică de real life sau poate că mă înșel. Sincer, nu știu, crede-mă. Mort. Mamă, ce lag. Salut, Cipriane. Ce? Salut. Bună. Unde e, bă? Cum fac? O să-mi cumpăr arme sau ceva? Nu, dar vezi că e una. Uite-mă acolo, bă, chiorule. Pe scări vine, om, bă. M-a văzut. Vezi că mai e unul, mai vine. Taci? Fire in the hole. Îmi place că e la fel ca în Counter-Strike de spune fire in the hole, știi? Ciprian. Ciprian. Ce? Îmi place că e la fel ca în Counter-Strike de spune fire in the hole când aruncă o grenadă. Fuck. Se aude ca o tastatură Razer atunci când te pune să-ți pui numele la jucător, la soldier. Hai frate, dar cum mai e așa, cu AVP-ul? Ia uite mă. Mort. Mort. Am murit. Că vreau să mă uit de cât timp filmez. Filmez de 9 minute, deci e bine, ok, totul bun. Mai mult vreau să vorbesc râit, pentru că, mai bine mă, pentru că, nu știu, îmi place. Ce mă? Aug! Șmecher! Fuck. L-am luat pe unul, sincer. Mort.
Pe aici mai vin, uite, văd mort, da, și eu am murit. Și dacă vă place, mă rog, ăsta e un mic gameplay, adică de 10 minute sau poate de 11, nu știu. De 11 minute. De 11 minute pentru că deja cred că s-au făcut 10 și na. Mort! Nu să în 35 HP. Trebuie să mă uit 10 minute, ok, mai avem un pic. Și nu cred că mi-a mai mult de 30 de secunde să fac outro 1. Deci, bun, fraților, cam atât cu acest prim episod de skill. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like. Și eu am fost iepurașul vostru favorit care a dat comeback fix astăzi. Am spus și mâine haterilor, deci am dat comeback și quit. Da, eu am fost iepurașul vostru favorit și noi ne revedem data viitoare. Spune și tu, pa, Ciprian. Pa. Pa. Crack it.